Chiribuță dragă, bine te-am găsit. Chiribuță dragă, șoricel vestit, saltă răni sare, cântă fericit. Chiribuță dragă, bine te-am găsit. Povestea lui Chiribuță, empatia. Iarna venise cam de vreme, iar acum toată suflarea dormea sub lapuma groasă de nea. Căsuțele șoriceilor erau acoperite cu căciuli țuguiate, iar micul lor sat părea desprins dintr-o poveste arctică. Doar câteva drumuri erau dezăpezite, cel spre școală, spre piață și spre micile căsuțe ale locuitorilor, formând tuneluri pentru micuții din satul lui Chiribuță. Chiribuță se trezi la aceeași oră ca de obicei. De data aceasta, în sobița lui trosneau vreascuri adunate din toamnă, iar o rază de tristețe că trebuia să iasă în cer se plimba prin colțurile micului său suflet. Se răsfăța totuși în pătuțul moale și primitor, privind peisajul liniștit de afară. Cum deschise ochii, zării florile drăguțe de gheață pictate de ger pe geamul mic. Zării norii cenușii de pe cer și blănița de zăpadă care părea cusută în jurul ferestrei. Se îmbrăcă gros în straturi, așa cum îl învățase mămica. Știa că la școală era cald și primitor. Își puse căciulița cu urechi de blană, își lua ghiozdanelul și după rutina lui zilnică și un mic dejun cald, porni spre școală împreună cu ceilalți copilași din sat. Deși se auzeau din toate părțile sfaturi de la părinții grijulii, copiii păreau să nu le bage prea mult în seamă. Săreau în zăpadă, se băteau cu bulgări, se dădeau pe gheață, pe săniuțe sau chiar pe ghiozdane. La un moment dat, chiar în fața lui Chiribuță, un copilaj din clasele mai mici alunecă pe gheață și își prinse lăbuța sub ghiozdan. Chiribuță sări imediat să-l ajute. "Ești bine?" întrebă el speriat. Micuțul ridică privirea cu lacrimi în ochi. Mă doare lăbuța." Chiribuță răsprișni cu grijă. Simțea parcă toată durerea lui, iar inima îi bătea cu putere. Lacrimi îi apăruseră și lui în colțul ochilor. Se uită de jur împrejur, căutând o soluție. Nu se vedea niciun adult, iar ceilalți copii se îndepărtau grăbiți spre școală. Atunci zări în depărtare o siluetă cunoscută. Era Nea Fâneață, lăptarul satului, care ducea sticlele cu lapte în pridvoarele caselor. Îi cunoștea pe toți și era iubit de întreg satul. Chiribuță îl strigă cât putu de tare: "Nea Fâneață, veniți repede!" Omul opri sania lui mare, făcută special pentru zăpezile iernii, și se apropie. Chiribuță îi povesti totul pe nerăsuflate. Fără să stea pe gânduri, Nea Fâneață îl ridică pe micuțul rănit, îl așeză cu grijă în sanie, îl acoperi cu o pătură călduroasă și spuse blând: "Nu-ți face griji, Chiribuță, îl duc acasă la mămica lui, tanti Crenguța. Tu mergi la școală să nu întârzi prea mult." Chiribuță dădu din cap și se uită după sanie până ce aceasta dispăru printre troienele albe. Lacrimile îi mai picurau încă pe obraj, iar o durere ciudată îi apăsa pieptul. "De ce oare parcă mă doare și pe mine, dacă el e cel care s-a lovit?" se întrebă în gând. Fugi apoi spre școală cât îl țineau picioarele. Ajunse cu obrajii roșii și plini de zăpadă până deasupra urechilor. Doamna învățătoare îl zări de la fereastră și zâmbi cald. "Micuțule, stai liniștit. E iarnă și uneori neprevăzutul ne poate face să ne schimbăm planurile. Întârzierile sunt iertate dacă au motive întemeiate și atâta timp cât nu devin obișnuință." Orele fuseseră ca de obicei foarte interesante. Lui Chiribuță îi plăcea mult școala. Știa că fiecare zi aduce o nouă experiență care te face mai bun, mai isteț și mai înțelept. Ultima oră era de agricultură, una din materiile lui preferate. Toți șoriceii trebuiau să învețe despre plante, cum cresc, cum le recunoști și la ce sunt folosite. Mama îi spusese odată: "Un șoricel care nu cunoaște plantele e ca un călător fără hartă într-o pădure deasă." Doamna învățătoare îl chemă la tablă pe Dungat, un coleg de-al lui Chiribuță. Trebuia să găsească un indiciu într-o hartă expusă pe perete, un indiciu legat de grâu, planta pe care o studiau în acea zi. Dungat se uită lung la hartă, nedumerit.
Chiribuță se simțea și el la fel de pierdut, dar deodată mintea lui se înșirară cuvintele. Grâu, spic, câmpie, verde și pe hartă zări ceva strălucind, un mic smaral desenat chiar acolo unde se întindea câmpia. Acolo, spuse el, fără să-și dea seama că vorbea tare. Unii colegi chicotiră pe furiș, fără ca doamna să-i observe. Dungat îi privi mirat, iar Chiribuță își dădu seama că tocmai spusese răspunsul colegului său. Chiribuță, nu era rândul tău, spuse doamna blând, dar ferm. Micul șoricel simți cum îl cuprinde o căldură ciudată. Se simțea și încărcat și ușurat în același timp. Îl durea că o supărase pe doamna, dar nu putuse rămâne tăcut când îl văzuse pe Dungat încurcat. Îmi cer scuze, doamna învățătoare, n-am vrut să întrerup, doar am vrut să-l ajut, șopti el cu vocea stinsă. Doamna îl privea atent și zâmbi ușor. Știu, Chiribuță, uneori inima vorbește mai repede decât mintea. Dungat îi mulțumi din priviri. Auzise șoaptele și chicotelile colegilor și se descurajase la un moment dat și mai tare. Când ieșiră de la școală, Chiribuță mergea încet cu mintea plină de întrebări și sufletul încărcat de o durere ciudată. Durerea aceea trupească, transmisă parcă de micuțul care se lovise dimineață și durerea neputinței din clipa în care Dungat se încurcase la oră. Nu știa de unde preluase el toate aceste trăiri. De ce simțea uneori durerea altora ca și cum ar fi fost a lui? Cum putea să absoarbă, ca un burete, emoțiile celor din jur? Mergând așa, adâncit în gânduri, zări un coleg din clasele mai mari care plecă singur pe o rută ocolitoare. Ce ciudat, îți spuse. Își aminti cum câțiva colegi șușotiseră vorbe nu foarte plăcute despre el. Chiribuță îl privi lung cu o tristețe tăcută. Continuă apoi drumul, privind norii din care începuseră să cadă fulgi mari, ușori, cât niște fluturi albi. Ceilalți copii alergau și chicoteau veseli, dar el mergea liniștit, gustând din când în când câte un fulg și lăsându-l să se topească pe boticul său cald. La un moment dat îl revăzu pe colegul stingher. Pe sub ghiozdan căra o traistă cu vreascuri. Chiribuță înțelesese imediat. Probabil rămăsese fără lemne acasă. Și atunci simți iar acea durere tăcută, durerea de a fi judecat fără să fi cunoscut, de a fi privit fără ca nimeni să-ți știe povestea. Inima îi se strânse, iar sufletul îi se umplu de o căldură stranie, un amestec de compasiune, de înțelegere. Fugi spre casă și cum ajunse se aruncă în brațele mamei. Mămico, începu el să plângă ușor, spălând prin lacrimi toate emoția adunată peste zi. Chița îl ascultă tăcută, mângâindu-l ușor pe creștet. Dragul meu fiu, ceea ce ai simțit azi, în toate acele momente, se numește empatie. E un sentiment rar și prețios. E ca o piatră scumpă pe care o porți în suflet. Empatie? Repetă Chiribuță printre sughițuri. Da, puiule, empatia înseamnă să simți cu inima ceea ce trăiesc ceilalți. Ai simțit-o de mai multe ori azi. Când l-ai văzut pe micuțul care a căzut, ai simțit empatia emoțională. Ai trăit durerea lui ca și cum ar fi fost ar ta. Ți s-a strâns sufletul, ți-au dat lacrimile, inima ta a simțit ce simțea și el. Când Dungat s-a încurcat la tablă și ai vrut să-l ajuți, a fost empatia comportamentală, dragul meu. Ai simțit că este greu și ai vrut să faci ceva, ai vrut să-l ajuți. Dar când l-am văzut pe colegul mai mare când merge singur cu traista de vreascuri, acolo ai simțit empatia gândită, adică ai înțeles ce se ascunde în spatele gesturilor lui. Ai știut, fără să-ți spună nimeni, că avea o poveste tristă. Chița zâmbi și șterse lacrimile. E bine, Chiribuță, să ai empatie. Te ajută să fii un prieten bun, un coleg adevărat și un șoricel cu inimă mare. Dar, ca orice comoară, ea trebuie purtată cu grijă. Nu trebuie să te lași copleșit de emoțiile altora. Învață doar să le înțelegi și să le oferi sprijinul tău. Chiribuță dădu din cap ușurat. Înțelesese. Empatia nu era o povară, ci o lumină în sufletul lui. O lumină care îl făcea să vadă mai adânc în inimile celor din jur. Mama îl sărută. Ține minte, Chiribuță, cine simte cu inima celorlalți, niciodată nu e singur.
Vă mulțumesc că ați ascultat această poveste. Dacă v-a plăcut, dați like, abonați-vă și apăsați clopoțelul. Eu sunt Mihaela și vă aștept cu drag la o nouă poveste.